Ești mândru posesor de Xbox? Felicitări! Te-ai abonat și la Game Pass? Excelent! Asta înseamnă că din acest moment ai acces la peste 400 de jocuri. Te pui și instalezi din ele? Realizezi foarte repede că spațiul de pe consola ta nu prea este suficient. 3 jocuri AAA și dintr-o dată tot spațiul de pe consola ta Xbox Series este ocupat. Pentru că chiar dacă ea vine cu 512, de fapt utilizabil sunt undeva pe la 360. Iar un joc de ultimă generație s-ar putea să folosească mai mult de 100 de GB. Care este opțiunea? Păi să mărim spațiul de stocare. Însă în momentul în care te duci pe internet și cauți, vei găsi Seagate Storage Expansion Card. 512 GB la prețul de aproape 700 de lei. Practic te va costa jumătate din cât ai plătit pe consolă. Păi și ce facem în acest caz? Avem vreo alternativă? Da, și vorbim despre ea imediat după intro. Alternativa este să folosim un SSD ieftin. Iar eu, ca exemplu, am să vă dau acest Kingston A400 de 480 de GB, care costă undeva pe la 150 de lei. Bineînțeles că vom putea să folosim și un hard disk clasic, însă eu aș prefera totuși să mergeți pe SSD, pentru că jocurile se vor încărca cu mult mai repede. Apoi, mai departe, veți mai avea nevoie și de o astfel de carcasă, un rack pentru hard disk, în care veți pune SSD-ul și pe care o veți conecta prin USB la Xbox. Un astfel de rack extern îl găsiți undeva pe la 50 de lei. În total va trebui să plătiți undeva pe la 200 de lei pentru un spațiu de stocare extra de 480 de GB. Sau poate vreți mai mult și vă achiziționați un SSD de 960 de GB pentru care veți plăti 250 de lei. Deci 250 de lei plus cei 50 de lei pentru rec, undeva pe la 300 de lei și reușești să-ți extinzi spațiul de stocare de pe Xbox cu 960 de GB. De dragul comparației, pentru a face același lucru cu un storage expansion card oficial, te va costa undeva aproape de 1000 de lei. Deci practic de vreo 3 ori mai scump. Haideți acum să vă arăt cum va apărea pe Xbox. Mergeți la My Games and Apps și în partea de jos va trebui să mergeți pe Manage, iar apoi la Storage Devices. Iar aici veți putea vedea ambele stocări, atât cea internă, cât și cea externă. Apropo, în momentul în care veți introduce hard discul extern, Xbox-ul îl va formata. În cazul meu am disponibil 364 de GB pe memoria internă, deoarece am un Xbox Series S, și pe hard discul extern 447 de GB. Ce trebuie să știți este următorul lucru. Orice joc poate fi downloadat pe harddiscul extern. Sau în același timp puteți să copiați un joc de pe memoria internă pe harddiscul extern. Însă nu orice joc merge pornit de pe SSD-ul extern. Teoretic, aceste jocuri care sunt marcate cu X-S nu vor rula decât din stocarea internă. Însă chiar dacă ele nu vor rula, totuși pot fi stocate pe SSD-ul extern. Astfel, dacă te-ai plictisit de un joc, însă nici nu vrei să-l ștergi deoarece știi că te vei întoarce cândva la el, îl copiezi frumos pe harddiscul extern, îți faci spațiu pe stocarea internă, iar în momentul în care vrei să revii la el, îl copiezi la loc. În așa fel încât nu vei mai fi nevoit să-l downloadezi din nou. Iar copierea asta dintre memoria internă și cea externă este cu mult mai rapidă față de a downloada jocul de pe serverele celor de la Microsoft. Cât despre celelalte jocuri făcute pentru Xbox One, Xbox 360 și pentru Xbox-ul original, ele vor putea rula atât din stocarea internă cât și din cea externă. În acest sens, dacă te duci la Manage, Storage Devices, și la Change Installation Location, vei putea să alegi fiecare tip de joc unde să fie instalat. În cazul meu, vedeți că jocurile optimizate pentru Xbox Series XS vor fi instalate pe stocarea internă. Iar jocurile Xbox One 360 și Xbox Original vor fi instalate automat pe stocarea externă. Așa că în momentul în care eu descarc un joc, în funcție de tipul lui, se va duce acolo unde trebuie. Doar că lucrurile sunt puțin mai complicate, deoarece
Chiar și unele jocuri marcate cu X bară S vor putea rula de pe stocarea internă. Am să mă duc pe harddiscul extern și am să aleg să văd toate jocurile instalate pe el. Iar aici puteți observa că am instalat Halo The Master Chief Collection, care este marcat cu X bară S. Teoretic ar trebui să meargă doar stocat pe SSD-ul extern. Doar că pot să-l și pornesc. Are inclusiv funcția de Quick Resume. De ce se întâmplă acest lucru? Păi pentru că acest joc a fost creat de fapt pentru Xbox One, iar mai târziu a fost optimizat pentru Xbox seria S sau X. Dacă mă duc la File Info ca să văd mai multe informații despre el, am să pot să văd că generația este Durango și tipul de consolă Xbox One, dar este Generation 9 Aware. Și dacă ar fi să-l compar cu un joc care funcționează doar de pe stocarea internă, cum este de exemplu Cyberpunk, am să merg la Manage Game and Add-ons și File Info. Iar aici spune că Generation este Scarlet, deci nu Durango, iar tipul de consolă este Xbox Generation 9. Deci nu este Xbox One, este generația următoare. Iar în acest fel vei putea verifica dacă nu cumva jocul tău poate rula și de pe stocarea internă, chiar dacă este marcat cu acest X bară S. Iar în concluzie la acest videoclip, eu chiar vă recomand să mergeți pe această variantă de stocare externă, pentru că nu consider că acel card de expansiune își merită bani. Dacă ar fi fost doar puțin tel mai scump, ok, dar nu de 3 ori mai scump. Și da, într-adevăr, va trebui să faci puțin management, în sensul în care unele jocuri le vei avea instalate într-o parte, altele în alta. Însă cred că efortul este minim, iar economia de bani este destul de consistentă. Așa că dacă acest videoclip v-a plăcut și v-a ajutat, nu uitați să dați un share și un like și să vă abonați la acest canal. Până data viitoare, am fost Vlad, numai bine!